Loop lighting, deci el lumină puțin dintr-o parte, de obicei la 45 de grade, creează umbră sub nas și pe o parte a feței. Low key, v-am zis, subexpus. Rembrandt lighting am vorbit, rim light, iarăși o lumină din spate, este numită lumina de contur. Ring flash, e tipul acesta de flash, este o lumină circulară care se montează pe obiectiv. Și rezultatul este o fotografie fără umbre. Umbre foarte mici, foarte lipite de personaj. Short lighting am vorbit, softbox am vorbit. Deci e un modificator de lumină care difuzează lumină. Deci are un material de difuzie. Și înmoaie foarte mult umbrele. Spill este lumina care vine și din alte surse și totuși atinge subiectul. Se întâmplă de obicei, nu știu, cu o lumină care intră pe fereastră, în cameră, o rază de lumină. Aia se numește în general spill light. Adică a se vărsat, se varsă pe subiect. Dar nu e lumina principală, nu la aia facem poze. Dar mai e o lumină undeva, cade pe fundal, cade pe personaj. Split lighting, am vorbit mai devreme, e lumina dintr-o parte, doar pe jumătate din față. Strip box este de obicei softul de formă foarte îngustă, un dreptunghi foarte alungit. Strobe lighting este flash-ul. Perfect, umbrela am vorbit. Și v-am ziceam mai devreme de niște tipuri de lumini cele mai folosite în portret. Și hai să vedem niște exemple. Ia să vedem. De exemplu, o tehnică e asta. Cum spunea colega mai devreme, și-a cumpărat un Godox de tipul speedlight, adică se montează pe cameră. Și pentru portret, de obicei se folosește softat această lumină. Pentru că altfel e destul de curajoasă. Adică unii o folosesc și fără nimic. Dar în general e mult mai, cum să spun, flattering când o softezi. Adică nu mai e așa brutală lumina. Asta face să n-ai umbre, genul ăsta de lumină, pentru că este din direcția camerei, din direcția lentilei. Observați că nu aproape n-are umbre sub pădie, sub pomeți și așa mai departe. Asta o să vă dau link-ul, să le aveți salvate undeva și să vă mai uitați. Vă spune și setup-ul, mă rog, aici e simplu, este un flash pe cameră. Cu o difuzie pusă peste. Lumină reflectată. Iarăși, efectul este soft. E foarte greu ca lumina reflectată să fie dură. De obicei se softează. Și iarăși este foarte prietenos cu fața omului. Adică umbrele sunt, dar sunt moi. Nu e nimic agresiv. Butterfly. Încă o dată vedem cum arată. Umbră sub nas, sub bărbie, sub gură. În cazul ăsta e destul de soft lumina, dar poate să fie și mai dură. Cum se folosește de multe ori la beauty. Lumina e deasupra, pe centru. Asta e clamshell, adică e butterfly plus încă un fill light. Că tot am vorbit mai devreme. Sau cu o blendă. Deci fie că mai punem o lumină de jos, fie că folosim un reflector, o blendă. Iarăși e una dintre cele mai flatante lumini.
în special la femei. Loop lighting, am vorbit mai devreme, e lumină puțin dintr-o parte, umbră pe sub pomete și sub nas. Așa, avea aici o schemă, cum poți să ajungi dintr-o lumină în alta. Ia stai să vedem, să terminăm. Așa, Rembrandt. Deci, practic, este lumina de la loop dusă și mai în lateral. Sigur, acum, tot ce vorbim, practic, noi vorbim de a mișca lumina pe o anumită axă. Vorbim că o duc mai în lateral sau mai din față. Dar în toate situațiile contează foarte mult înălțimea luminii și distanța față de subiect. Cu cât lumina e mai aproape, lumina devine mai soft. Cu cât lumina se depărtează, devine mai dură și acoperă și o arie mai largă. Apoi înălțimea luminii. De cele mai multe ori la portret, dacă vă uitați, umbrele sunt destul de, cum să spun, de scurte. Deci asta înseamnă că lumina este de obicei la nivelul ochilor modelului sau puțin mai sus. De ce? Pentru că este cea mai firească iluminare. Adică seamănă cu lumina naturală. Ne duce cu gândul la lumină naturală. Putem lumina și de jos un portret, dar este ceva mai extrem, mai dramatic, mai scary puțin. Deci nu contează doar axa pe care se mișcă lumina, ci și distanța și înălțimea la care așezăm lumina. Și asta depinde de multe lucruri. Depinde de fizionomie, cât de mult vrem să lungim umbrele, da? Cât de soft vrem să fie rezultatul. Și atunci ne jucăm din distanță. Deci stabilim odată direcția, după care contează foarte mult distanța și înălțimea luminii. Pentru că tot loop, să zicem că ar fi, dacă umbra ar fi și mai jos aici. Este același lucru. Doar că efectul este altul. Va fi umbra mai adâncă, fața va arăta și mai slabă și așa mai departe, dacă e nevoie. Rim light, deci lumină dintr-o parte din spate. Ăsta ar putea să intre și la short light, pentru că e fotografia făcută din partea umbrită. Și partea luminată este în spate, în planul 2. Split, lumina dintr-o parte. Split cu un reflector sau un film light. Atunci luminăm și partea care era mai devreme în umbră. Backlight și cu un reflector din față, o lumină sau o blendă, un reflector, pentru că altfel n-am vedea nimic decât un contur. Dar vedeți cât de bine e decupat personajul de fundal. Pare o lumină, nu știu, făcută afară cu soarele în spate. Același lucru. Am putea să vă iasă. Dacă mai aveți întrebări, știu că nu e ca de obicei. Și ar mai fi lumina de fereastră, foarte folosită în portret și echivalentă cu un flash pe care pui un softbox, de obicei. Aveți ceva să mă întrebați? Ia zi, Cristina. Sau cum zici? Nu, ideea era că toate fotografiile pe care le-am văzut din tot ce ne-ai explicat, mi s-au părut toate fără viață, chiar dacă, da, într-adevăr, explicau toate tipuri de iluminație, dar... Da, erau destul de tehnici, așa, nu e? Foarte tehnici. Nici modelul, nici fotograful nu erau foarte...
implicați, dar mie mi-a plăcut, adică articolul, pentru că le aveai pe toate și exemplificate foarte ok. Da, rezultatul nu e vreo poezie. Adică în prima dată când ai arătat atunci tipurile de iluminație, îți aduce aminte cu tipa aia și așa, se vedea mult mai clar, să zic așa, de unde venea, de unde venea lumina. Da, bine. Acolo era folosit mai mult o lumină dură, în exemplu. Da. Și atunci era și mai clar. Dar aici vorbea mult și de... Și de asta vreau să vă dau link-urile, să le aveți. Da. Vorbea și de cum se face setup-ul respectiv de lumină și de când ar fi bine de folosit fiecare tip de lumină. Da, am văzut asta. Asta e bun. Foarte interesant. Dar în rest, pozele nu erau wow. Nu, încercam să-i găsesc, adică încercam să văd de unde focalizez și da, într-adevăr, lumina se vede de unde vine, dar nu a ajutat deloc. Da, era destul de soft și, mă rog, nu era nimic curajos acolo. Adică puteau să fie, de exemplu, dacă era lumina și mai aproape, avea o direcție mai clară, cu toate că era și mai soft, dar era mult mai puternică, o observai mult mai bine. Îți dădea un contrast mai mare. Da, corect. Da, dincolo de asta, cred că e destul de clar. Ce înseamnă un portret și cam ce tehnici avem de, la dispoziție pentru a-l realiza. Cumva. Sigur, cu cât suntem mai experimentați, cu cât am făcut mai multe portrete, cu atât ne simțim cu oamenii mai în largul nostru. Se simt și ei, noi fiind mai în largul nostru, o să le transmitem și lor această stare. Și atunci rezultatul va fi altul. Dar e important la început să înțelegem cât de cât de ce facem cu o anumită lumină și de ce cu alta și care ar fi beneficiile. Mă rog, acum depinde și ce avem la dispoziție. Dar după cum ați văzut, ce v-am arătat acum se face cu o singură sursă de lumină. E greu să n-ai o sursă de lumină. Da. Doar să știi să... Așa, zi-mi, te rog. Vreau să te întreb, de exemplu, sunt diferite forme ale feții, ovală, cum folosești tu, personal, de exemplu, luminile la o față mai rotunjoară, să zic așa, să nu... Păi atunci trebuie să intervii cu umbră, ți-am zis. Da. Fie, depinde, de exemplu, pot fi... fețe mai late, dar nu neapărat, adică trebuie să te uiți foarte bine. De exemplu, unii oameni au o satură mare, adică fața e destul de lată, dar se văd oasele, adică se simt pomeții, alții sunt mai fluffy, unde pomeții nu sunt definiți. Și atunci nu are rost. În primul caz, poți să lucrezi și cu o lumină de sus, chiar dacă e centrală, dar profiți de umbrele lăsate de pomeți și partea de jos, maxilarele, se vor mai întuneca. Sau o duci un pic într-o parte, în loop lighting. Da? Dar profiți și lumina o ridici în cazul ăsta, pentru că ai pomeți care vor lăsa umbre, se vor săpa niște umbre sub pomeți. Dacă fața e mai, sunt obrajii mai rotunjori și așa, degeaba pui lumina mai de sus. Că nu o să ai... N-are cine să lase umbră. Și atunci încerci mai dintr-o parte. Te duci spre split light. Da? Sau short. Încerci să faci din partea cu multă umbră. Deci trebuie gândit un pic la fiecare. Da. Cam așa. Mă uit și eu puțin la om și încep să îmi fac niște planuri. De multe ori încerc cu lumină naturală total. Adică o lumină gen butterfly, da? Care vine destul de frontal, dar destul de moale. Și asta nu are cum să dea greș. Dar nici nu face schimbări majore în fizionomia umană. Deci încep cu asta, încep să văd anumite unghiuri, îl pun să se miște mai sus, mai jos, mă mișc și eu foarte mult. După care să zicem că obțin niște portrete care mă mulțumesc și îl mulțumesc și pe client. După care pot să mai încerc niște lumini puțin mai extreme. Adică încerc o lumină puțin mai dură, un pic mai sus. Nu mai renunț la lumină naturală și încerc să îmbogățesc, să aduc umbre, să mișc lumina puțin.
Dar dacă ai o experiență suficientă, îți vine foarte rapid cam ce să faci. Nu e complicat. Contează hainele foarte mult. Degeaba, dacă vrei foarte multă umbră și îl îmbraci în alb, atunci lumina, dacă vine de sus, se va reflecta în haine și va șterge foarte mult din umbră. Atunci poate e mai bine să faci pe negru, un fundal negru și îmbrăcat în negru. Și o să iasă mai dramatic și o să se vadă și mai puțin din față. Nu e un standard. Depinde de multe lucruri. Ia, mai întrebați-mă. Zi, Andrei. Lucram eu acum la un portret în timp ce vorbeai. Da. Da, bine, e în Photoshop. Aveam eu niște imagini mai vechi. Așa. Vreau să-ți dau share screen, așa, să îmi zici ce părere ai sau ce aș putea să mai fac. Ia. Yeah. Dacă tot lucram acum. Mi-a venit pofta cum să lucrez la asta. Să mut ăsta aici. Se vede? Se vede. E singurul din seria asta sau mai așa? Mai am. Exemplu, e foarte delicată chestia cu ochiul care te ia de păr. Uh-huh. Eram curios să mai văd și altele, că nu-mi dau seama dacă ar fi intrat puțin iris, dacă era mai bine. Îți atrage puțin atenția spațiul acela alb. La asta m-am uitat prima dată. Poftim? Mustața. Și să mai acopăr, să mai pun niște umbră ceva și să iluminez ochiul drept. Da, nu prea e ce face mult. Nu deranjează, dar e un pic creepy. Dar sunt făcute în backstage, deci în 5 minute maxim. Da. Da, ție ți-a plăcut asta, să zicem. Dar poate mai e la o secundă după. Și eram curios să văd. Stai așa. Modele, portrete. Bine, l-am editat așa. I-a jucat. Nu, editul e bun. Nu are nimic. Da, nu, ca să zic ideea de ce am făcut așa. I-a jucat și în Twin Peaks în ultimul sezon. Aha. Și mi-a venit în cap asta cu, mă rog, e și filmul ăla, Fire Walk With Me, așa se cheamă. Uh-huh. Și m-am gândit dacă sunt și hainele, asta nu știu ce, cred că era un edit, cred că l-am folosit la altceva. Sau nu mai știu. Nu știu ce se vede așa, culorile astea. Dar da, sunt curios cum era poza originală, să văd ce ai făcut la ea, cât de mult ai făcut. Că văd că ai super multe layer acolo. Asta. Ia. Nu se vede nimic. Ia. Nu se vede? Nu, se vede doar Photoshop. Dar puteai să ții alt apăsat. Cred că trebuie să-i dau stop share și să dau din nou. Așa, oricum eram curios să văd și altă poză din serie. Acum se vede? Da. Asta e original. Aha. Da, e mai proastă. Da, greu, am înțeles. Greu a fost. Ia mai arată-mi așa pe lângă puțin. Asta e interesant. Da, și îmbrăcămintea asta mai aurie, așa, și s-a potrivit cu ideea asta, așa, pe care am avut-o cumva cu focul. Adică vreau să o duc mai mult spre zona de fine art, fashion, cumva. Mm-hmm. Uite, asta e drăguță. Da, și asta, dacă o să fie mai mult crop, trebuie să o tai mai mult, să nu se vadă umerii, să fie foarte drăguță. Umărul din dreapta un pic. Da. Adică din ce vedem noi în dreapta, stângul ei. Și mă rog, aici am Aha. Comentat cu colțul, dar nu știu, nu sunt foarte sigur exact. S-ar putea asta, nu știu.
Asta e mai bine decât prima. Era un pic prea deformată mâna aici. E mult prea mare, parcă. E grea poza în partea asta, știi? Ia. Și asta e ok. Și asta. Adică, uite, vezi, aici e un gest. Înainte era mai dramatic ce făcea cu mâinile. Aici e un gest firesc. Adică pare surprinsă într-o mișcare. Aici da, de... eu nu i-am zis nimic. Da. Păi nu, dar unele au, adică mai ales dacă... Ea e obișnuită. E obișnuită și unul exagerează, știi? Uh-huh. De exemplu, cel mai firesc e poza următoare ca gest. E absolut natural. Pare surprinsă. Restul era un pic... Cred că trebuie să-i tai mâna stângă. Nu, deci, nu, pe tocmai mâna aia e mișto acolo. Nu, e foarte ok asta. Da, încă nu m-am... Sunt... Nu știu de când sunt astea, dar n-am apucat să lucrez pe ele. Am avut mult de lucru cu alte poze și chiar n-am apucat. Păi nu, asta mă uit să zic mai și părerea mea. Mai am cu ea finale, dar sunt în timpul concertului și la fel nu-ți dai seama că sunt făcute la concert. Mm-hmm. Voiam să fac ceva și cu asta în ceață. Da, nu știu. Nu știu, cred că nici 5 minute n-a durat. Probabil 3 minute a durat tot. Foarte repede, am mai vorbit după cu ea. Știa ce fac, cum lucrez. Aha. Vezi, e un pic un pic pozat și un pic. Ia, mai arată. Nu, astea sunt. Aha. Dar cine e tipa respectivă? Crista Bell o cheamă. Ea e și cântăreață, e muza lui Lynch, David Lynch acum. Și a jucat și în ultimul sezon din Twin Peaks, în sezonul 3. Mm-hmm. E asistenta lui, ceva de genul, nu mai știu. FBI, nu mai știu exact. Aha. Și da, mă rog, i-a produs și primul ei album e produs de Lynch. Mm-hmm. De exemplu, are un corp foarte interesant, adică mi se pare, nu știu, impunătoare cumva. Da, e, nu, e un... Aș fi încercat niște cadre așa. Chiar e un personaj, dar era foarte greu în backstage aici. Am cu tot corpul din timpul concertului. Adică ceva așa, cu o postură de-asta impozantă, are umerii lați. Aș fi exploatat asta un pic. Sigur, e greu, adică na, e... Ai câteva minute, ce poți să faci mai întâi? Știu. Le am în folderul de portofoliu. Am stat să-mi fac o selecție. Ia. Yeah. Aici am toate și de la portrete. Uite, asta e una cu ea. Da, asta e chiar de atunci. Din sate are aceeași îmbrăcăminte. Mm-hmm. Și am avut noroc că s-a uitat fix la mine atunci. Da, nu știu ce să arăt. De tip portret, asta e mai de aproape. Bine, asta e mai neclară, dar mi-a plăcut. Da. Mișto lumină. Și asta e foarte bun. Da, mai am, doar că trebuie să fac o selecție mai bună. Nu știu exact ce să... Și asta e tot cu ea? Da, și asta e mișto. Asta e foarte Lynch, acum cum ai zis. Da, asta nu mai știu, cred că era din două, trei cadre, nu mai țin minte că se vede. Bine, asta era și intenția, să se vadă mochia asta foarte definită. Da, da. Și asta cu verde, cu părul verde și puțin oranj. Ia.